Și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Renegații. Deocamdată am încheiat episodul și iară am pornit. Pentru că noi acum să ne mai stupăm pentru atâta. Radu, am făcut cuptor. Cuptorul tău. Wow. Dar știi că puteam să bagă punem... toată mâncarea aici. Bă, dar pune mai multe cuptoare, că am prea multă mâncare. Nu, păi dar stai că mai fac eu încă unul. Eu încă unul mai am posibilitate. Scuze, n-am văzut. No, hai mă că mai bag aici încă 3. Și gata, nu. Bagă-ne astea, dau toată mâncarea. Uite, am băgat merele. Mamă, bă, ce plouă afară. Dă-mă un măr să mănânc eu. Ce? Mersi. Bă, Știi că dar am prea dă-ți-mă multă carne, multă, nu? meu. Mai bag acolo. Te las să bagi tu asta, uite, o pun în chest. Bagă în chest. Eu, vezi că mai am încă un măr ca să-mi fie full, știi? Ia-ți carne. Bă, am 4 semințe de grâu. O să le plantăm noi când Mâine. la casa următoare. Mâine în Minecraft. Gata, Mâine. împărțim frățește tot, hai. Bă, Hai, împărțim frățește. băi, eu iau carnea, dacă nu. Le împărțim, frățește. Tu pui 3 din carnea asta de vacă în chest pentru mine și... Nu le iei tu, că eu mai iau numai o carne de vacă și bă, gata. vezi că am luat eu mâncarea de pui. Nu, iau tu, tată, eu am luat 2. Și vezi că iau eu 2 mâncăruri din astea de vacă, pentru că nu. Vezi că iau eu 2 de astea și tu iei 3. Eu iau 2 din astea de vacă. Bun. Bine. Sau să le iau pe toate și le iei pe toate astea 5? Da, ia-le pe toate, pentru că eu mi-am luat destule. Da, așa, bun. Oi, bă, Radu, ne umplem de mâncare cu norocul tău, de animale. Vezi ce se întâmplă dacă vânezi? Da, păi tu te pricep că tai că tu-i vânător. Bă, nu zici de astea. Ce, bă, dacă e vânător? Bun. Oai, mamă, bă, așa în siguranță, bă, mă simt, mă, în căsuța asta. Da, și cu așa suntem mai siguri pentru că avem și mâncare, știi? Da, și în plus nimeni nici nu ne plouă, nici nu vin schelet sau cineva, bă, să ne... ăsta. Bă, Da, ce? Așa. Bă, eu fac și un pressure plate. Tu știi ce? Bă, dar dacă călcăm din greșeală pe el și avem zombie la ușă, ce să te gândești? La 2 pași că-l pun în chest, dacă cumva vreodată ne Bă, trebuie... stai să mai fac eu un cuptor. Să nu mai fac niciun Bă, cuptor. nu mai face niciun cuptor, eu pun... Nimă, am și floare. Am și o bucată, chiar, bă. Radu, ai cumva un băț să-mi dai. De ce? Pune în chest ca să fac încă 4 torțe. Poftim. Pune în chest, dar numai un băț. Atât, ca să pot face încă 4 torțe. No, și mai Bă, avem aici încă mine nu 4. mai plouă. Nu se aude. Bă, dar vezi? Ni, gata, am în chest încă 4 torțe. Uite ce foame mie, uite ce foame mie, dar nu-mi pasă. Bă, eu am mâncat, știi că nu. Eu mai aștept să-mi scadă viața. La jumate. Știi de ce? Așa m-a interesat. Stai că-mi trebuie torțe. Bă, eu mi le iau alea 4 torțe, bine mie, că eu nu am torțe. Le vrei tu? Nu, zic alea din chest, ce le-am făcut eu acum. A, elea, bun. Da. Bă, ce dă mine? Nu, că scade. Da. Mâncare. Da, dar știi că nu mor. Ba da. Nu mor, că îmi rămâne jumătate de viață. Încă nu mor. Da, o să-mi rămână jumătate de viață. Nu cred. Stai să-mi dau armura jos. Să-mi casc. Ghicește. Ce? Iron? Col! Perfect, bă, e mult. Eu încă Da, să n-am nu scadă găsit viața pe de aici. tot. Alea știu ceva. Bă, Radu, mai ai lemn prelucrat? Nu. Adică da. Nu mergi sus în chest să-mi Imediat, bun? Da, bun. Poți să aștepți. Că mie... Da, stai că mie nu trebuie că-mi fac târnăcop din piatră. Dar știi că îți trebuie bețe. Acolo, în chest, încă 6 bețe. Da. Bă, ghicește. Ce? Stai. Arată
mai așa, mai nașpa cu casca asta. Bă, bravo ție că ți-ai făcut și cască. Păi dacă eu am omorât, ce vrei? De-aia nu mă supăr. Bă, dacă asta o lăsăm așa, bun? Numai că luăm lucrurile. Bă, eu cred că... Deci, da, o să lăsăm casa așa. Și o să Și încă o luăm dată numai vă- lucrurile prețioase din ea, Radu. Da. Și încă vreau să vă amintesc eu că Bă, am se făcut... face zi. Bun. Vreau să amintesc abonaților că noi am făcut, cum se zice, războiul arhitecților și vă zic încă o dată, cum am zis și la episodul anterior, vă rugăm, votați din plăcere. Din Nu că plăcere, la- nu că vai ăsta filmează, elevul Gaming 4 filmează și să-l votez pe el. Nu, dacă vă place a lui Radu, atunci votați cu el. Eu nu mă supăr. Nu pe prietenii și de astea, pe sinceritate, nu. Da. Că așa mi-a urât. Bă, tu ai ieșit afară? Da. Stai că vin și Băi, eu. câți creeperi! Stai, Așa, bă, să-i pușcăm. Hai, bă, Radu, așteaptă-mă. Te rog frumos. carne. Perfect. Lasă-mă să mai omor și eu. Cum Bă, deci să nu-mi zici că nu am sabie, ba da, am din piatră. Nu mă un porc. Vezi că sunt mult schelet. Du-te, bă, ce schelezi vin, bă. Bă, eu zic să intrăm. Gata, bă, eu l-am omorât pe unul. Și eu. Oase. Mamă, eu câte oase am primit? Un os, tu? Bă, vezi, dacă vezi o oaie să mă anunți. Bă, eu văd un porc și mă duc după el. Numai să... Uite, pe aici trebuie să fie multe ori. Bă, nu mă da nimic la porcul, așa că nu mai omor porci. Că nu Avem carne iară. Hai mă să mai omorâm, bă, niște animale ca să avem mâncare. Totuși bă, zi, deci ar fi bine. Bă, măcar bine, bă, că... Bă, nu facem o fermă. Păi aici nu, că Aici fă, animă. mă, fă. Știi de ce? Pentru Știu că de aici ce. avem și apa lângă, știi? Știu de ce, știu, lasă. Fă, te rog. Nu, las că facă, bine? Bun. Vacă să spauna iară. Bă, Radu, îmi pare rău, dar păi numai aici, bă, putem să ne facem fermă. Știu, dar păcat că nu pot să spuneți fermă. Stai să câte piele am. 3. Bă, dar dacă am avea apă aici, uite, lângă casă, dar nu avem un pic de iron. Numai 3 bucăți ne trebuie. Bă, printr-o găleată. Găleată. În plus nu ne mai trebuie altceva, că în rest avem. Bă, dacă îmi dă piele, Bă, eu fac o sapă, cum îi zic eu, din ăsta, din piatră. am făcut perfect. eu. Stai că m-am dus după deal. Bă, dar să te întorci repede, bine, dar cu mâncare. Cum Eu mă ocup aici de fermă. Doamne, nu! Ce? Căutam piele. Piele vroiam. Piele vroiam. Ce? Ce ai găsit? Nici o piele. Am 3 piele. Am 3 piele, dar fără rost. De ce? De ce? Că... Bă, poți să-mi faci și mie o cască după aia, dacă ai mai multe piele. Eu Îți mai fac am încă. păpuci. Îți fac păpuci. Nu, mă, fă-mi cască. Păi îmi trebuie 6 piele. Nu, mai am eu încă una, 5. Nu 5, că am 3 piele eu. Ia, și păpucii cât îți cer? 4. 4? Nu, că dacă nu e bun. Bun, și mai adun vaci și îmi fac și eu. S-a oprit ploaia. Perfect. Draga mea, nu mă dă. Cred că am văzut o vacă. Bă, dar mi-e foame rău. Ia și mănâncă. Îmi dau seama că nu mai pot să iau spii. Eu nu mănânc până la Ai, pulpiță. mamă. Până la o pulpiță eu nu mai mănânc. Am 10. Le împărțim în 5, bun? Cam 10. Bun, no, hai mă, că eu mă apuc aici. M-am îndepărtat lângă un pic de fermă. casă, problemă. Bă, nu-i problemă, dar să te întorci bă, mai repede. Bun, mai repede mă întorc acum. Oaie! Iau! Uite o oaie! Făcuța la din ăsta, mă. Ce-am căutat atâta timp. Hai mă, nu mai înjura. Ce-am zis? Nu mai Scuze. înjurăm în video. Păi dacă am căutat-o și m-a enervat. 1, 2, așa. Bă, ce m-a speriat că am un Bă, câine. perfect. Draga mea. Bă, cam 8 bucăți
2, 4, 5, 6, 7 bucăți avem aici de grâu pus. Bă, Lau, Da. azi suntem vegetariani, știi de ce? De ce? Că mâncăm flori. Hai. E numai să poți. Hai să mâncăm flori, hai amândoi. Hai, Numai să amândoi. poți, mă, Radu. Bă, Radu, eu mai caut, eu mă duc după lemn. Bine? Hai mâncă și tu, hai cu mine. Nu-ți departe. Hai bă, că sunt spatele tău, mâncă cu mine. Dar nu poți, mă, să mânci, bă, flori. Glumeam și eu, știi tu, teatru. Ah. Teatru, mă, teatru. Oh. În sfârșit, mă, niște lemn pe aici. Hai, mă, să mai adunăm niște lemn. Da, bă, dar vezi, Că ia de la Maro, că știi tu ce face la Maro, nu? Ce? Știi tu, mere. Da, mă, dar pe numai din ăsta alb găsesc. Nu, dar vă și de la Maro. Dar tu ia din ăla maro, dacă ăsta, că și ăsta alb e bun. Ne trebuie mult lemn, știi de ce? Poate Cu aterizăm. lemnul numai pot trăi. Păi lemnul cred că e cel mai important din Minecraft. Cred că Minecraft, bine zici tu, lemnul și piatra, mă. Piatra nu e așa, că lemnul e singura resursă care trebuie să faci la început. Păi da, mă, dar și piatra. Pentru ce e piatra? Piatra pentru cuptor. Piatra e la fel ca diamantul și alea. Păi da, cam așa, nu nimă niște lemn. Lemnul e mai rar un pic, înțelegi? Mai ales dacă piși undeva așa cum Te am uiți-l cum o pica noi, și EVG. cum am picat noi, mă, așa, cu o pădure și așa, ai lemn o grămadă. Bă, vezi că aici trebuie să cadă un copac, trebuie să cadă niște mere din el. Știu Și mă, bă, este Mersi. câmpie. Știi ce înseamnă? Da, Că găsim village. câmpie. Dacă este câmpie. Da. Dar încă ne stabilim. Deci tot rămâne la casa asta până ce ne mai facem și noi niște resurse. Doamne ajută. Auziți, care vă abonați și mie, la mine, dați pe secțiunea de comentarii și vedeți Radu Maximum, nu pe secțiunea asta de comentarii, că pe alte videoclipuri o să vedeți Radu Maximum, dați și vă abonați, vă rog. O să vă, cum să zic, o să vă zic numele, vă prezint numele și toate cele. Bun. Eu am destul lemn. Eu nu, cam 24. Eu am 18 bucăți din ăsta maro și 20 din ăsta alb. Eu 29 de maro. Hai, E bun? e bun. Nimă o găină. Omoară, că ne trebuie tot. Oia! Tot ne trebuie. Nimă, bă, o fugi, bă, Fugi, din mă. cauza lagului. Lagul tău așa. Bă, îmi pute lagul. Gata. Nu mai ce mă Scuzați că îmi pentru pute lagul. Că e cam nașpa un pic. Dar dacă îmi pute, mă, lagul. Păi nu pute Ia de... dacă iau un sand. Bă, eu știi ce zic? Să mai facem niște torțe să mai luminăm, bă. Hai să facem paturi. Bă, hai. Hai că avem și lemn. Bă, nu închide Sărac- ușa nas. Dă-te, bă. Au! Ți-am dat tare. Bă, Ia-ți, bă. hai mă că știu eu unde să punem paturile. Hai aici. Unde jos? Ah. Aici. Bun, dar știi că trebuie să le iei cu tine peste tot. Iar Stai. Da, știu. Aici închide mina. Stai. Bă, Radu, mergi tu să iei torțele de aici, Ani. de unde? De aici, Ani. Da, lasă-le, Din mina mă. asta. Ia mă, dar păi să le luăm, că acolo și așa noi nu mai căutăm nimic. Lasă-le, mă. Ia mă, dar pe aici să transformăm în dormitor. Lasă-mă acum. Te rog frumos. Uite, îți dau ție 3 carne și... ia, tu aia, carnea aia, știi tu. Stai, că trebuie să pun și un col. Uite, tu iei carnea aia din furnalul ăsta și eu iau carnea asta. Uite, Fii atent. No, aici e dormitorul, nimeni nu ne găsește. Dacă vine Spider sau așa. Așa că... uite, împărțim ăsta frățește, 5 cu 5. Bun? Ăsta, uite, îți 10 și împărțim 5 la 5, vezi? Tu iei primele Noi, 5 din păcate, iară trebuie să închidem episodul. Noi v-am salutat și mai facem altul, poate? mai facem altul iară, că noi nu ne săturăm. Niciodată. Săturare. Și Pa! ce să zicem, v-am pupat. Pa, pa!